Aș vrea să mulțumesc în primul rând tuturor că sunteți aici, dar într-un mod special cluburilor prietene care sunt prezente, nu o să le numer că le știți, sponsorilor care sunt alături de noi și, bineînțeles, autorităților locale care ne sprijină în fiecare an să facem acest frumos eveniment. Rugămintea noastră este să avem o conduită în trafic exemplară, să dăm dovadă de să fim civilizați în trafic. Evenimentul e pentru a fi văzuți dumneavoastră în trafic și, într-adevăr, este foarte important acest lucru. Noi, în activitatea noastră, avem o regulă de bază numită siguranța salvatorului. Aș vrea ca și dumneavoastră să o aplicați în parcursul dumneavoastră pe stradă, să vă gândiți în primul și în primul rând la siguranța dumneavoastră și la faptul că vreți să ajungeți cu bine acasă.